Bănuți prefac în aur. Lății pentru flori. Iaca am vizitat și avem plăcere de goră. Frumoasă. Conul nu mare. Conul pare bine. Bine. Care în această seară vor avea un sătit atât de important de mulți stimații noștri sopriniși. Bine ați venit! Дорогие наши родители, пожалуйста, подойдите, поздравьте молодых с этим знаменательным днем. Ну а также мы очень рады приветствовать гостей со стороны родителей и невесты. Вы веселые, у вас хорошее настроение. Давайте мы это услышим. Желаем вам прекрасного вечера и самого наилучшего. Желаем вам счастья, здоровья, богатства, детей побольше, внуков, футбольную команду. Să ne nașla și șimul, știați împreună, la nașul, să vă veți sănătoși, fericiți și copilași. Aveți bucurii de dânsă, aveți sănătate și pace, numai bine. Еще раз поздравляю. Давай, шампан, давай. Теперь куда заходите, видать, свет, Это вот старое.
намного больше вам пожелали предыдущие. Прям помесла. Bună seara și bine ați venit, stimați oaspeți! Vă întâlnim cu foarte mult drag la această minunată nuntă. Поздравляю. Спасибо. Подожди, а где все остальные? Молодец, рекорд. Смотрим вместе. Детей побольше. Трое, четверо. Ну да, побольше в Молдаване было побольше. Спасибо, спасибо. Это зачем здесь? Să felicitați Mirele și Mireasa. Și să sperăm că, cum am spus până acum, veți fi și de acum încolo mâna dreaptă a Mirele și a Miresei. Ты впервые меня Я старался. Ну, может, до конца еще подружу. Поздравляю, а? Всего хорошего. Теперь дому наш. Мой вниз планой. Венец свой. Ой, класс. поздравляем вас, нас тоже. За вас. Foarte mult drag. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Cât are unul? Două luni. Mare, cu două. Ce e puița? Ah, nu da. Bună seara și bine ați venit, dragi oaspeți! Vă întâlnim cu sufletul deschis și vă mulțumim pentru prezență. Bună seara și bine ați venit, dragi oaspeți! Vă mulțumim că ne sunteți alături la acest important moment de viața tinerilor. La mulți ani! Cu ziua de naștere vă felicit! Să aveți casă de teatră, să aveți copii frumoși, să aveți copii minteoși, să știți să păstrați cinstea, să purtați cinstea la părinți și la nănași. Nănașii sunt ca de la părinți, sunt mândri eu de voi. Sunt mândri de voi. Dumnezeu să vă ajute în toate. Oaspeți, sunt foarte bucuroasă să vă avem prezenți la această minunată nuntă. Foarte importantă, o pereche care a decis
să fie alături de mire și mireasă de acum încolo. Familia Baidan, vă rugăm frumos aplauze pentru dumnealor. Doamna Ludmila și domnul Vitalie. Dragi nănași, cel mai important lucru pe care vrem să-l facem este să vă mulțumim că aveți un suflet atât de mare. Fiindcă în zilele noastre nu fiecare acceptă o responsabilitate atât de mare precum de a fi nași pentru o pereche la început de cale. Noi vă mulțumim că de acum încolo veți fi o susținere, în primul și în primul rând, pentru mire și mireasă, la bine și la greu. Și vă mulțumim pentru faptul că sunteți atât de generoși. Iar acum, în semn de mare respect pentru dumneavoastră, vrem să vă dedicăm următorul dans și următoarea melodie. Iar oaspeții, vă rugăm frumos să-i susținem și să facem o horă împrejurul dumnealor. Tineretul să se ridice de la mese și să vină să facă o horă mare în cinstea nașilor. Frunzălițe copșiaste, păi asta-i hora strămoșească, măi, Moldovine îi știu rostul, că e cel mai mândru joc al nostru, măi. Jocaița e făcută, măi, a pentru otru și cută, măi, care ești nebun din becale, și capul sus și viața mare. Aplauze în cinstea nașilor! Hai să ne vadă lumea toată, măi, ora noastră să răsună. Hai că mare și toată lumea, măi, să joacă, măi, pe la treabă să vină, dar tot jucăm și mâine, mâine, dar nu știu cum joacă, măi. O pereche foarte frumoasă, și anume familia Odajiu, domnul Grigore și doamna Silvia. Vă rog frumos să-i aplaudăm! Domnul Grigore, doamna Silvia, primul și în primul rând vreau să vă felicit cu această minunată sărbătoare din viața copilului dumneavoastră. Un eveniment atât de important. Știu că aveți emoții foarte mari, dar tristețea care o aveți în suflet vă este inundată de fericirea care o aveți atunci când vedeți alegerea făcută de fiul dumneavoastră, o mireasă crăiasă, o mireasă atât de drăguță și care va avea grijă de acum încolo, doamna Silvia, așa cum ați făcut-o dumneavoastră. Sunt sigură că nu mai rău de feciorul dumneavoastră. Să ne priți într-un mulți ani fericiți și simt de mare respect pe care îl purtăm. Vrem să vă dedicăm următorul dans și următoarea melodie. Vă rog frumos, vă invităm pe centru, alături dumneavoastră, alături de toți, iar oaspeții împrejurul dumneavoastră. Sufletelor mari. Da? Da?
ceva atunci bătrânești. Foarte mult drag, aceasta nu termină dată. Bine ați venit, dragi oaspeți! Vreau să vă prezint o tante, părinții Miresei, familia Lungu. Vă rugăm frumos aplauze pentru domnul Mihail și pentru doamna Parascovia. Очень рады вас поздравить с этим замечательным праздником. Желаю вам здоровья, крепкого, для того, чтобы вы насладились счастьем иметь внуков, растите, лелеять. И желаю вам хорошего настроения за этот замечательный вечер. И спасибо вам огромное за то, что вы вырастили такую замечательную невесту. Огромное спасибо со стороны жениха. Аплодисменты вам за это. В знак уважения хотим вам посвятить следующие песни и следующий танец. Пожалуйста, приглашаем вас посередине зала, а все гости... Dragă Mire și dragă Mireasa, дорогой жених, дорогая невеста, я очень рада приветствовать вас на замечательный такой вечер. Но вы сегодня начинаете новый путь. Перед тем, как встретить вас в новую жизнь, я бы хотела вам рассказать короткую, но красивую притчу. Однажды был мудрец, но нашелся человек, который хотел ему доказать, что он не знает все на этом свете. И тогда он сказал всем: знаете, я возьму палочку в своей руке и подойду к мудрецу и задам ему такой вопрос. Если он не ответит, то, конечно, он мудрец, если нет, то нет. Я задам ему следующий вопрос: жива ли эта бабочка в моих руках или нет? Если он скажет, что она жива, то я просто придавлю в моих руках ее. И если скажет, что
Анна Нежева, то я отпущу, и она увидит. И тогда мудрец по-любому никак не угадает то, что я хочу задать ему вопросы. И подошел он к мудрецу и спросил его: скажи мне, пожалуйста, что у меня в руке? Мудрец сказал: тебе бабочка. Ну хорошо, жива она или нет? И мудрец ему ответил: все в твоих руках. Захочешь, чтобы эта бабочка была жива, ты ее отпустишь. Нет, придавишь своими собственными руками. Сейчас я хотела бы вам вручить этот символ и сказать, что сейчас с этого момента все в ваших руках. Ваше счастье, ваша любовь. Цените друг друга, уважайте и будьте счастливы. Аплодисменты, пожалуйста. Что сейчас? Dragii mei, fiecare din noi face câte o alegere. Acum eu vreau să faceți prima alegere din viața voastră și vreau să vă invit. Aveți 3 cărări. Vreau să alegeți una din ea și pe care o veți alege vom afla răspunsul. Ce fel de viață